Biserica de lemn din Dimulești se află în localitatea Dimulești, comuna Mădulari, județul Vâlcea. Biserica, în forma sa actuală, a fost prefăcută în anul 1889 și poartă hramul Sfântul Dumitru. Se înscrie în șirul de lăcașe vechi transformate sau refăcute după modelul bisericilor de zid spre sfârșitul secolului XIX, cu două turle, una peste pronaos și a doua peste naos. Biserica este înscrisă pe noua lista monumentelor istorice. Este o adevărată bijuterie arhitecturală și spirituală situată într-o așezare monahală de poveste, înconjurată de o natură minunată și caracterizată de o apropiere profundă de Dumnezeu. Această biserică unică este un loc de adorație și rugăciune, dar și o destinație pentru cei care caută liniștea și încărcarea spirituală. Înconjurată de peisaje pitorești și verzi, biserica este amplasată în mijlocul unui cadru natural deosebit de frumos. Dealurile acoperite cu păduri luxuriante și câmpurile însorite oferă un fundal fermecător și o atmosferă liniștitoare. Aici, timpul pare să se oprească și să permită oamenilor să se conecteze cu esența divină a existenței. Arhitectura bisericii din Dimulești este una impresionantă. Fațada sa elegantă și detaliile intricate sunt dovezi ale măestriei arhitecturale. Cu turle înalte care se înalță către cer și frește frumos pictate pe pereți, biserica emană o atmosferă sacrală și reverență. Lumina blândă care pătrunde prin geamurile mici creează un joc de lumină și umbre, amplificând aura spirituală și oferind un sentiment de pace și înălțare. În forma actuală, construcția este rezultatul unor lucrări de renovare semnificative în anul 1889. Cu acel prilej, modelul tradițional de lăcaș de cult a fost înlocuit cu altul nou, inspirat de bisericile de zid. Pereții de lemn au fost înălțați cu câteva rânduri de bârne, apoi în întregime cercuiți, tencuiți și pictați, atât în interior cât și în exterior. Peste cele două încăperi centrale, pronaosul și naosul, au fost ridicate bolți aparent semisferice și turle înalte. Biserica de lemn din Dimulești reprezintă un loc în care se întâlnesc frumusețea naturală și conexiunea profundă cu divinul. Aici, oamenii pot găsi liniștea interioară și pacea sufletească în mijlocul unei naturi minunate și prin intermediul credinței lor. Este un loc în care simțurile se trezesc la frumusețe și sacralitate, iar sufletul este hrănit și adus mai aproape de Dumnezeu.